Mi-aduc aminte că la o emisiune TV, marele profesor al Petrei, cardiologul mare al României, părea pe stângaci când vorbea, încerca să explice despre cardiologie, despre bolile cardiovasculare. Altceva este cursul, altceva este vorbitul, adică explica, pardon, discuțiile legate la nivelul de, mă rog, neprofesioniști. Acum eu vreau să vă spun despre, am ales această temă și văd aici că în spate urmează la colegi puternici și deștepți în alimentație. Foarte frumos. Dar nu-i suficient numai alimentația. O să le spun în ce cauză. Însă vreau să vă spun că am ales această exprimare, mod de viață, deși în literatura cardiologică se numește stil de viață. Și având o experiență de mulți ani de cardiologie și, mă rog, încercând să și gândesc în această profesie, nu aplicând numai ghidurile cum se întâmplă mai recent, cred că modul de a vorbi despre mod de viață este mai complex, că uneori cuvintele românești exprimă mult mai mult decât cuvintele, să zicem, împrumutate. Stilul de viață se referă la o persoană, adică modul cum se comportă, ce se alimentează, cum se alimentează, despre ce creștul fizic face, despre cum despre partea de stres, adică adaptarea la mediu, pentru că modul de viață înseamnă și ce face mediul, colectivitatea, factorii de răspundere pentru individ. Deci de aceea cred că modul de viață este bine exprimat, mai complex decât stil de viață. Și acum am să vă spun că această noțiune de stil de viață a început în America, că știu de aici, de fapt ei lansează idei, el le dezvoltă și ei le și aplică. Așa, într-un studiu care s-a făcut până anii 60 în America, un studiu se cheamă Freminger și de acolo s-a tras concluzia că există niște factori din mediu care influențează sănătatea și bolile cardiovasculare. Studiul am plecat la început cu 10.000 de persoane, după aceea au urmat 25 de ani și, până studiul a fost atât de benefic încât s-a prelungit la urmașii subiecților luași în studiul la început. Și acum vreau să vă spun despre câteva lucruri despre bolile cardiovasculare, că bolile cardiovasculare sunt responsabile de 5% din mortalitatea generală, că în America, în țările bogate, pardon, cam 45%, în țările sărace cam 55%, deci săraci au și ceva în plus, față de ceilalți. O mortalitate mai mare. Bun? Așa. Iar, deci în Europa cam 50%, în America să știți că este mai redusă, din două motive. Unul, pentru că a avut aceste, deci, programe de prevenție și doi, pentru că sunt mai evoluați puțin ca și metode terapeutice. Vorbesc de Europa în general. Pentru că dacă comparăm Estul cu Vestul, vom vedea că Estul este totdeauna pe ultimul loc în Europa. România este totdeauna pe penultimul sau ultimul. Și ca mortalitate și morbiditate cu boli cardiovasculare. Și aici intervenim mai ales după 90, până în 90, probabil că nu s-a raportat de datele corect. După 90, mă rog, așa se deschide, atât la cât de cât o situație mai reală decât cea anterioară. Și au intervenit o de factori care au contribuit la creșterea prevalenței și o să vă explic mai târziu, în continuare, care au fost acești factori. Deci vorbim de conceptul de factori de risc. Factorii de risc care au fost așa, care sunt, să zic, cei care fac ca boala cardiacă, unele boli cardiovasculare, pardon, care sunt, au determinat genetic, se manifestă clinic și se manifestă fenotipic. Modul de viață cuprinde mai mulți factori, așa să zice. Eu o să enumăr așa câțiva și după aceea o să vreau pe fiecare în parte. Fumatul, unul din cel mai important, nu? Sedentarismul, alimentele cu grăsimi saturate. Tot acest factor de risc, sunt de-am luat mai sumar așa, o să le spun mai târziu, în continuare. Ce fac ei? Determină boala aterosclerotică, care este boala secolului trecut și jumatea secolului trecut și în viitor. Acum, în ultimul timp, se vorbește foarte mult de risc trombotic. Și am să le explic la cei tineri ce înseamnă acest trombotic, mai la fetele tinere, pentru că am avut și cazuri dramatice la tineri.
Așa cum am spus, este o comunitate genetică care, în prezența acestor factori de risc, se face să manifeste. Se manifestă sub forma bolii aterosclerotice. Boala aterosclerotică înseamnă, de fapt, afectarea endotelului. Endotelul este foița care nevoiește vasul. Astfel încât orice concept despre boală cardiovasculară începe de la endoteliu. De fapt, să vorbim acum de continuu cardiovascular, începe de la endoteliu până la moarte. Deci endotelul este baza, de fapt, inițierea mărții, afectarea endotelului. După cum știți, există adică, cum probabil că să mai știe din toate alte informații din media, faptul sunt și factorul de risc care nu poți schimba, zi, vârsta, nu poți să schimbi, sexul nu se poate schimba, antecedent de boală cardiovasculară nu se poate schimba din familie, sunt asta. Sau sunt și factorul modificat, ăștia care vorbim. Și unul dintre cei mai importanți este hipertensiunea arterială, care se poate modifica. Depista, controla, trata, fumatul, colesterolul crescut, obezitatea, sedentarism. Și asta cu fiecare, în parte vă despre fiecare, să vă spun câteva date ca să vă sperie puțin, să zic așa, despre fiecare. Să vă sperie în sensul ca să vă alarmeze și să vă pună în gardă și să încercăm să-i combatem. Fumatul spune că este responsabil de 5% din bolile, din decesele evitabile. În țările dezvoltate, o treime din femei fumează. Și acum să vă spun pentru cei tineri. Deci, fumatul plus anticoncepționalele cresc de câteva ori riscul trombotic. Risc trombotic înseamnă boală de actual, în momentul respectiv, uneori cu constituție dramatice. Și am făcut un caz, o fată tânără de 18 ani, fumătoare anticoncepționale, se duce din taxi, cade cu fractură de umerus. Vin la spital, diagnostic trombă embolică pulmonară. Un sfert de oră moartă. De asemenea, vreau să atrag atenția asupra fumatului pasiv. Pentru că tot este legea asta antifumat și tot lumea o discută și unul discută și într-o parte și într-alta, eu vă spun că, așa din experiența mea și de viață, că legea, până la urmă, va prinde un contur așa, într-un fel sau altul, dar nu se va aplica. Pentru că românul, de obicei, nu este așa foarte, foarte consecvent în a aplica o măsură. Merge și așa, cum se spune, de obicei, și cântecul și viața, așa spune, merge și așa. Deci, fumătorii pasivi, 5% din adulții nefumători sunt expuși. Atât în mediu, în spații închise, cât și, mă rog, în ambiental. Fumatul pasiv crește riscul cardiovascular cu 30%. De aceea ar trebui ca cei care sunt nefumători să fie mai activi în sensul de a-l opri pe fumător, atât pentru el, cât și pentru cel care fumează. Dintre bolnavii cardiovasculari, v-am spus niște lucruri care să vă pună în atenție, între doi bolnavi, care unul fumează și unul nu fumează, cel care fumează, amândoi o boală cardiacă, cel care fumează, îi trebuie 3 ani ca să scadă riscul la nivelul celuilalt. Iar pentru cei care nu fumează, 10 ani îi trebuie. Și am dat aici că în țările slab dezvoltate, în țările dezvoltate crește fumatul la femei, iar în țările sărace crește fumatul la tineri și adolescenți. Asta ține mai mult factor. Te lipsa factorul de educație, de ofensiva celor mai lor companii de țigărete că se vândă marfa, nu? De, să zicem, schimbarea modului de viață. Și am să vă spun câteva lucruri despre teclat factor de risc, hipertensiunea arterială, care este o boală foarte frecventă, practic este boala cea mai frecventă în populație. Acum, la 30 de ani, când eram student, spunea că prevalența României este cam de 14%,
și că numai în zona Lujului Loc era de 20%, acum studiile care sunt, pe care și România a făcut două studii, se fac, nu se fac doi, spun că incidentul, prevalența populației este de 40%, deci jumătate populație este cu hipertensiune arterială. Bine, depinde de vârsta, asta înseamnă că vârsta e mai peste 50 de ani. Pentru că atingerea este 2%. Și ce se observă însă? Și legat de asta vreau să, așa, să fiu foarte categoric, să zic. Cred că, din experiența mea, cărții nu spun chestia asta. În România, principalul factor de risc, pardon, pentru bolnavi hipertensivi, și pentru populație în general, este sarea. Consumul de sare în România este foarte mare. Pe când la sarea ca și condiment, ca și, mă zic, care dă gust mâncării și la poveștile cu sarea în bucate, sarea ajunge să fie o travă. La noi în România, consumul de sare este mare. Mare se vede rural. Și depinde foarte mult de educația, de prinderile familiale. Că dacă mama a pus sare, așa, sare multă, și copilul a mâncat sare până când ajunge la o boală și îi spune, doamne, mănânc sare. Să știți că se poate se pot modifica foarte mult aceste deprinde. Am experiențe multiple în privința asta. Noi mâncăm în România cam mediu 15 grame de sare pe zi. 15-16 grame. La țară se mănâncă și 25 de grame de sare pe zi. Consumul de sare organismului este de 5-6 grame. Iar de 3 ori, de 5 ori mai mult. Cred, n-am lucruri ce studiate. Dacă hipertensiunea trebuie să aducea pe la jumătate, cel puțin cu o treime, dacă s-ar face educație în sensul ăsta de consum de sare. În ceea ce privește hipertensiunea arterială, este boala cea mai frecventă și am să fac câteva lucruri ca să... E deosebit din practica medicală mai mult. Că îți contează foarte mult depistarea și în România s-a făcut acest studiu, se fac și că toată lumea, într-adevăr, se fac și excese, într-adevăr, că vine bolnav, mă rog, să măsoară tensiunea, are 14 de ani emoții, are 15 cu 9, gata, și hipertensiv, îi bagi frica, tu are 16 cu 10, mai mult. Așa. Bine, asta sunt chestiuni de... Deci, de așa, cancanul medical, așa. Bun. Ce e important pentru tensiunea? Trebuie să o depisteze, în primul rând. Bolnavul să devină conștient. Să-i schimbi ritmul de viață și să dai tratament. Acum problema este și asta, altă problemă. Că a apărut acum medicina de butic și medicina comercială, de piețară, în care fiecare doctor crede că mai deși cu celălalt și spune, a, uite, ți-a dat la medicamentul cu tare, a, lasă-mă că îți dau mai multe, trei, cinci, crezi că eu sunt așa mai stat, așa mai bun că... Și așa apare proiect polifragmazia. Sunt bolnavi care vin cu 90 medicamente. Eu n-am luat 10 medicamente. 9 medicamente la un bolnav, păi îl dai terminat. În privința asta este, v-am spus, legat de chestia asta, transforma medicină într-o parte piețară, așa de piețară, puțin. Mai ales asta este economia de piață. Contează foarte mult aderența la tratament. Că dacă un bolnav are 9 medicamente, măi, pe lângă hipertensiune, mai dai și de colesterol una, s-a strâns foarte multe, aderența la tratamente. Că din bolnavii care iau au strâns să ia medicamente, până acum vreo 10 ani, numai 9% luau. Abia acum s-a ajuns și în Germania și în partea asta în care iau 25%, 29%, 36% în America. Și n-ai făcut nimic, dacă vii cu 3 medicamente și bolnavul nu ia decât o treime din bolnav, n-ai făcut nimic, de fapt n-ai făcut ceva, dar parțial, n-ai cuprins totul. Tensiunea arterială este principalul factor de risc pentru pacienții vasculari cerebrali. De aceea România sunt foarte frecvente. De aceea îi vedem, ba, într-o parte cu asta. Se reduce foarte mult pacienții vasculari cerebrali. Principalul factor de risc pentru bolile de inimă, pentru vase. Tensiunea arterială este factor de stres pentru vase. Se reduce foarte mult bolile de accidente coronariene cu 15%, insuficiența cardiacă cu 5%. Ar trebui avea o scădere spectaculoasă a bolilor de inimă și a morții prin bol de inimă, a deceselor prin bol de inimă, dacă s-ar lucra acest lucru la hipertensiune arterială. Se încearcă în România, dar românii nu prea sunt din consecvență, asta e problema.
Vreau să vorbesc despre alt factor de risc. Colesterol, toată lumea știe despre colesterol. Vă spun că din practică, eu lucrurile astea, adică ce găsesc. Acum vreo 15 ani, când veneau cu statinile, să lumea, toată lumea știe de statine, nu? Anticolesterol, ce să mai. Ai colesterol 250, 100 statine. Și aici ai cu dus întors. Vă spuneam că acum 15 ani, eu eram așa mai vehement, dar nu avem o statine. Vreau să vă spun că nu începe tratamentul hipercolesterolemiei cu statină. Se începe cu modificarea stilului de viață. Adică, mișcare, dietă, și apoi după aceea, vezi ce rămâne? Are boală cardiacă, are dietă, și să aveți riscul? Păi de fapt, cu statină. Pentru că apare acum o chestiune și sunt așa, o să zicem, o... Ca să iei simvastatină, crestor, storti, doamne, aștept de chestiile astea, nu? Așa, e ceva așa un bifit, dar te uiți la doctor, bă, ce ai, vezi că ai crestorul 270. Nimeni nu-i spune, băi, fă-i mișcare, băi, ține dietă. Și după aceea vin ori și repetăm și vedem după aceea că trebuie medicament. Consum de medicamente, efecte adverse, bani degeaba,